Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Gavril, zicând ție, Fecioară, bucură-te împreună cu glasul cel întrupat. Stăpânul tuturor întru tine, chivotul cel sfânt, precum a zis dreptul David, arătat-te mai cuprinzătoare decât cerurile, ceea ce ai purtat pe Făcătorul tău. Slavă celui ce s-a sășuit întru tine! Slavă ție celui ce s-a născut din tine! Slavă celui ce ne-a mântuit pe noi prin nașterea ta! Apărătorului credinței drept slăvitoare, Părintelui nostru Spiridon, Arhiereului Hristos, se aduce mulțumire din inimă. Noi care prin înțeleptele lui învățături ne-am luminat credința și să-i cântăm: Bucură-te, Sfinte, Spiridon, mare făcător de minuni! Mulțimea credincioșilor, cunoscând minunile tale prin care ai rușinat pornirea ereticilor, cea fără de judecată asupra credinței noastre, cu minință de laudă, cântând așa: Bucură-te, Ierarh al Mântuitorului Hristos, bucură-te, scăpare a celor care ne dăjduiesc întru tine, bucură-te, îndreptător al credinței, bucură-te, ajutător al celor necăjiți, bucură-te, învățător al domnilor creștinești, bucură-te, făclie ce luminezi vecii din întunericul păcatului, bucură-te, cel ce îndrepți mintea păgânilor, bucură-te, cel ce ai lucrat strălucirea credinței, bucură-te, cel ce ești purtător de miluință, bucură-te, cel ce ai izgonit cu îndrăsneală pe cei potrivnici, bucură-te, cel ce îndrepți cu blândețe pe cei ce au greșit, bucură-te, cel ce dovedești adevărul prin fapte minunate, bucură-te, Sfinte, Ierarh Spiridon, mare făcător de minuni! Sfinte Ierarh Spiridon, noi păcătoși nu avem destulă pricepere pentru a lăuda minunile tale, prin cuvinte potrivite, dar primește de la noi, care din inimi umilite îndreptăm către tine aceste mărturisiri și îi cântăm lui Dumnezeu. Aleluia! Care dintre noi păcătoși s-ar putea lăuda că rugăciunea va fi primită de tine cu bucurie, dar nu ne sârbim să omorâm pornirile trupești, lucrat de vicleanul diavol, dar socotim cu milostivire slăbiciunea firii noastre. Nu ne lăsa pe noi în necazurile cele ce ne-au cuprins și primește cântarea aceasta. Bucură-te, cel ales de Dumnezeu înainte de a te naște, bucură-te, apărător al legii care privi pe filozof, bucură-te, arhiereu podobit cu harul Sfântului Duh, bucură-te, comoară de lucrureț al legii noastre, bucură-te, laudă arhiereilor și adastelor, bucură-te, o doamna Bisericii lui Hristos, bucură-te, povățuitor al celor mai învățați legiuitori, bucură-te, mustrător al obiceiurilor celor rele ale ereticilor, bucură-te, cel plin de înțelepciune din prorocie, bucură-te, mare învățător al sinodului celui din tâi, bucură-te, cel ce te-ai luptat pentru lege cu toată puterea, bucură-te, cel ce nu te împărtezi de la noi credincioși, bucură-te, Sfinte Ierarh Spiridon, mare făcător de minuni! Mare nădejde punem în ajutorul cel de la tine, Sfinte Ierarh Spiridon, noi cei împovărlați de multe ispite și aflați cu iarnul păcatelor, cel ce ești ajutător al celor fără de nădejde, mângâierea celor necăjiți, te rugăm, fi mijlocitor pentru sufletele noastre, ca împreună cu tine să cântăm lui Dumnezeu. Aleluia! Harul Sfântului Duh, fiind cu tine, deși în tinerețe ai fost păstor turmelor celor necuvântătoare, la bătrânețe însă cu înțelepciune știu să păstorești, și pe cei drept credincioși care la sinodul cel din tâi te-a arătat apărător de minuni făcător. Pentru aceasta scântăm și noi așa: bucură-te, Ierarh al Trinitundei, bucură-te, lauda poporului drept credincios, bucură-te, mântuitor al bolnavilor prin rugăciune, bucură-te, vindecare a celor cuprinși de patii, bucură-te, izbăvire de primește a celor care te cheamă, bucură-te, cel ce alungi patimile cele trupești și sufletești, bucură-te, ajutător al celor care îndrăjduiesc pentru tine, bucură-te, tămăduitor al rănilor celor de moarte, bucură-te, cel preradnic ajutor, bucură-te, doctor fără de plată, bucură-te, nădejdea tuturor, bucură-te, acoperământ și scăpare pentru noi, bucură-te, Sfinte Ierarh Spiridon, mare făcător de minuni! Mult milostive, Părinte Spiridon, primește rugăciunea noastră a păcătoșilor, mijlocește către Spiritorul tuturor cu obișnuită de bunătate, ca să dăruiască vindecare robilor săi, să cântăm împreună lui Dumnezeu. Aleluia! Stând înaintea icoanei tale, Domnule, vrednici, ca înaintea Sfintelor tale moaște, mărturisim minunile tale, Sfinte Ierarh Spiridon, ascultă această puțină rugăciune și întinde dreapta ta cea puternică și binecuvântătoare spre ajutorul nostru, ca după vrednicie să scântăm și ne așa: bucură-te, cel ce-i slujitor împreună cu îngerii, bucură-te, cel ce trupul tău le-ai lăsat drept credincioșilor, bucură-te, cel ce prin trupul tău săvârșești minuni, bucură-te, cel ce și prin încălțămintele tale arăți acestea, bucură-te, o Doamne prețuit al nostropului Corfu, bucură-te, cel ce ești vestit în toată lumea prin fațele de minuni, bucură-te, cel ce încruți osteneala pentru a lucra binele, bucură-te, ajutător a celor care cunosc minunile tale, bucură-te, stâlnic ridit al creștinătății, bucură-te, cel însoțit de serafim la slujirea în biserică, bucură-te, vrednic
mântuirea bisericii. Bucură-te, Sfinte Rar, Spiritul, mare făcător de minuni. Așa precum, la ospăvul corf, unde sub moaștere tale prin ostigire cercete și vindești neputințele poporului celui binecredincios, îndură-te și de noi nevrednici și trimite ajutorul tău și ne izbăvește pe noi din toate necazurile care ne-au cuprins, întărindu-ne ca să cântăm lui Dumnezeu. Aleluia! Prin marea ta milostivire către neamul omenesc, izbăvești din nevoi pe cei vorbiți de necazuri în călătoria pe marea vieții, iar ei primind ajutorul tău cel grabnic, din adâncul inimii te laudă cu graiuri ca acestea. Bucură-te, cărmuitor al vieții noastre, bucură-te, scăparea desnădăjduiților înotător, bucură-te, alinarea valurilor tulburate, bucură-te și la ce potolești încercările sufletești, bucură-te, și la ce risipești cu rugăciunea ta furtuna, bucură-te și la ce risipești întunecimea norilor. Bucură-te, ajutător al celor înspăimântați de tunei, bucură-te, izbăvitor al celor înfricoșați de fulgeri. Bucură-te și la cei rugându-te nescos pe noi din primești, bucură-te nădejdea și scăparea noastră de acum. Bucură-te și la cei și totdeauna sprijinitor, bucură-te și la cei de la care toți care prin credință primesc ajutorul tău. Bucură-te, Sfinte Rar, Spiritul, mare făcător de minuni. Cinstitorul de Dumnezeu, Sfinte Rar, Spiritul, ascultă rugăciunea noastră în ceasul acesta și prin Sfintele tale rugăciuni. Izbăvește-ne de războiul gândurilor care ne înfricoșează, precum ai izbăvit pe cei vorbiți de mare când te-au chemat cu ajutor, pentru ca și noi împreună cu aceea să aducem lui Dumnezeu cântare. Aleluia! Sfinte Rar al lui Hristos, slujitorul cinstit al Harului, roagă-te pentru noi păcătoși și către Stăpânul ca să ne învrednicim a primi bunătățile sufletești și trupești. Făgăduite credincioșilor creștini să cântăm și noi așa, bucură-te. Adevărat slujitor al lui Dumnezeu, bucură-te, slujitor cinstit cu darul tău, bucură-te. Vindecător al bolnavilor, bucură-te, mângâiere ce arunci toată durerea, bucură-te. Rouă rămăritoare de fierbânți ale patimilor, bucură-te, rugăciune ce întărești pe cei slăbănoși. Bucură-te, grabnic, ajutător al celor din primești, bucură-te, rugător către Domnul pentru cei suferinți. Bucură-te, ajutător pentru noi păcătoși și bucură-te, alinare de dureri. Prin privirea chipului tău din icoană, bucură-te, mare mângâietor al celor ce pătimesc, bucură-te, tare sprijinitor al celor neputincioși. Bucură-te, Sfinte Rar, Spiritul, mare făcător de minuni. O, prea milostive și mult îndurate, Doamne, nu treci cu vederea lacrimile robilor, te ajută-le și miluiește iubirea ta de oameni, izbăvește de toate asupririle, de orice necaz care i-a cuprins, din pricina mulțimii păcatelor, și precum de apostolul tău Petru l-ai scăpat din valurile mării, așa ne scapă și pe noi, iubii tăi, din primeștile care ne amenință pentru rugăciune Sfântului Rar Spiritor, care împreună îți cântăm. Aleluia! Toate puterile cele cerești, laudă credința către Dumnezeu, cea tare și dreaptă și cu tine slujesc împreună ziditorului lumii, celui fără de ce putere noi cu bucurie aducem acum aceste cuvinte de laudă, bucură-te. Și la ce ai apărat dreaptă credință prin minuni, bucură-te, și la ce prin credință ai făcut minuni, bucură-te. Și la care rugăciuni sunt ascultate de Domnul, bucură-te, rugător înțeleg către Dumnezeu, bucură-te. Cei la care osteniri au fost bine primite, bucură-te, și la ce prin rugăciuni ai scăpat sufletele din primești, bucură-te, și la ce privești pe cei fără de lege, bucură-te. Tare ajutător al celor credincioși, bucură-te, întărirea drept slăbitorilor, bucură-te. Mustrarea îndărătnicii celor fără de lege, bucură-te, și la ce prin credință ai privit pe tine, bucură-te, cel însemnat cu pecetea Duhului Sfânt. Bucură-te, Sfinte Rar, Spiritul, mare făcător de minuni. Sfinte Rar, Spiritul, fiind bun folositor creștinătății, toți cei binecredincioși au nădejde către tine în orice întâmplare. Pentru aceasta nu treci cu vederea rugăciunii noastre milostive. Ajută-ne și pe noi și ne izbăvești din toate necazurile și din toate nevoile. Chiar că suntem nevrednici de acest ajutor ca să cântăm împreună cu tine, lui Dumnezeu. Aleluia! Având putere de la Dumnezeu prin credință, Tu ai preschimbat seceta în ploi, iar înmulțimea ploilor a contenit prin rugăciunile tale sfinte, Rar, Spiritul. Poporul a scăpat de foame de acea spăimântătoare, iar jignițele strângătorilor de grâu s-au risipit. Pentru aceasta, Sfântă, bucură-te, și la ce vestești pe viață pentru cei lacomi de averi, bucură-te, scăpare celor ce sunt amenințați sub foame, dar bucură-te, mustrător al păcătoșilor. Ca oarecând prorocul Ilie, bucură-te, nădejdea bună a lucrătorilor de pământ, bucură-te. Mulțumirea celor care îți seamănă în credință, bucură-te, seceriș și înverșugat al semănătorilor, bucură-te. Vistiernic bogat al săracilor, bucură-te, nădejde și ajutător la vreme de secetă. Bucură-te, mângâierea celor cuprinși de nevoi, bucură-te, lauda credincioșilor, bucură-te. Și la ce oprit cu rugăciunea ploii,
izbăvit poporul de primești din ale tale rugăciuni, ai adus peste semănăturile lor ploi mănoase, dar ai exhibit și inițele strângătorilor de crân, lacul de avere și acum trimite mila ta asupra poporului ce locuiește în țara aceasta și dăruiește timp roditor și belșugare pentru ajutorul sărmanilor cu care împreună vom cânta lui Dumnezeu. Aleluia! Când ai auzit pe săracul acela cerându-ți ajutorul în necazurile lui, nu l-ai îndepărtat prin cuvinte întristătoare și nu l-ai desnădăjduit pe el, ci prefăcând șarpele în aur, le-ai dat ca binecuvântare, spre întrebuințare și l-ai scăpat din cumpăna nevoilor pentru care Sfinte era Spiridon. Îți aducem acum laudele acestea, bucură-te așteptura celor lipsiți, bucură-te bogăția săracilor, bucură-te cela ce ai schimbat șarpele în aur, bucură-te cela ce ai prefăcut firea și finei în metal, bucură-te cela ce ai dat întrebuințare metalului Spiridor, bucură-te cela ce ai scăpat pe sărac de sărăcie, bucură-te cela ce ai redat minunea ta împrumutătorului, bucură-te cela ce prin rugăciune ai prefăcut aurul iarăși în șarpe, bucură-te cu omoară nemuținata sărmanilor, bucură-te cel ai cărui darul mintea noastră socotește taine, bucură-te cel căruia averea lumii acestea nu ți-a trebuit. Bucură-te vistira darului lui Hristos. Bucură-te Sfânteran Spiridon, mare făcător de minuni. Socotește-ne, ca pe săracul acela și pe noi care suntem săraci în fapte bune. Dăruiește-ne ajutorul tău sfinte ca să biruim toate pornile vrăjmașilor și năvărirea gândurilor, care se luptă cu noi ca șerpii, ajută-ne să dobândim cele folositoare pentru viața aceasta și cea viitoare și să cântăm împreună cu Tine lui Dumnezeu. Aleluia! Cine nu se va minuna de faptele tale, atunci când va auzi cum femeia cea moartă ți-a răspuns la întrebare din mormânt și apoi cum ai fost izbăviți, părăbiei de la noi pentru toți cei izbăviți de la moarte, pentru toate minunile tale noi ți aducem acum această laude, bucură-te ajutător al văduvelor. Bucură-te de descoperirea faptelor celor neștiute, bucură-te cela ce ai primit, răspuns de la femeia moartă, bucură-te cela ce toate acestea le-ai făcut din credință, bucură-te, cela care minunea a mulțit pe necredincioși, bucură-te cele de care și păcânii s-au minunat, bucură-te, cela ce ai făcut acestea pentru slava Sfântorului, bucură-te cela ce nu te-ai împătrunit, de bunătățile pământului, bucură-te cela ce ai adunat avuțiile tale în cer, bucură-te, cela ce ne-a răzmile tale și în viață veșnică, bucură-te cela ce ești adevărat Părinte, prin câte ne dăruiești, bucură-te cel pe care, pentru faptele tale, te lăudăm cu bucurie. Bucură-te, Sfânteran Spiridon, mare făcător de minuni. Auzind femeia cea moartă glasul tău, din mormânt ți-a răspuns și precum ai făcut trupul cel fără de suflare să dea glas, tot așa prin milostivire fă și trupurile noastre, să dobândească sănătate și mântire pentru ca împreună cu Tine și noi Sfinte, să-i cântăm lui Dumnezeu. Aleluia! Sfinte era Spiridon, doctorul sufletelor și al trupurilor, pe împăratul Constantin a izbăvit de boală pe copilul unei femei, l-a scăpat de la moarte. Pentru noi, cei cuprinși de ispita diavolească, ce este moartea sufletului, întoarce-ne la viețuirea cea creștinească și primește această cântare. Bucură-te de mărirea prin credinciosului împărat, bucură-te de scăparea copilului ce era pe moarte. Bucură-te de cela ce ai bucurat pe mama copilului vindecat, bucură-te bucuria mamelor celor iubitoare de fi, bucură-te a zis ție împăratul Constantin, bucură-te ți-au cântat cu lacrimi femeia și fiul său, bucură-te. Cel al cărui leacuri supravnic vindecătoare, bucură-te vindecarea femeii desfrânate, care s-a atins de Tine, bucură-te cela ce ai văzut păcatul ei, iar ea, pocăindu-se, s-a curățit, bucură-te. A strigat ea după ce a scăpat de păcat, bucură-te de mântuirea trupurilor noastre, bucură-te de izbăvirea sufletelor noastre. Bucură-te, Sfânteran Spiridon, mare făcător de minuni. Cere îndurare de la Tine, Părinte Spiridon, cum ai arătat tuturor celor care, mai înainte de noi, au avut nevoie de ajutor prin mijlocirea Te-au dobândit de la Împăratul Cerului și al Pământului, vindecare de boli, sporire în toate cele de folos, precum aceea, așa și noi împreună cu Tine cântăm lui Dumnezeu. Aleluia! Scapă-ne pe noi de moartea cea sufletească, Sfinte era Spiridon, precum pe femeia căzută în desfrâu, chiar dacă suntem mai păcătoși decât ea. Așadar noi, rușinându-ne de faptele care din tinerețe ne-au cuprins, le mărturisim Ție și cerem ajutorul Tău cu graiuri ca acestea. Bucură-te! Mărturia celor care s-au mărturisit cu pocăință, bucură-te mustrarea celor care, cu viclenie și tăinuiesc păcatele, bucură-te cela ce nu suferi pe cei care viețuiesc în nelegiuit. Bucură-te folositorul acelor care s-au pocăit, bucură-te cela ce ai dezlegat limba slujitorului semeț, bucură-te! Cela ce ai întors capra la stăpânul ei de la cel ce o răpise, bucură-te cel ce mai înainte ai descoperit fapte neștiute, bucură-te cela ce pe mulți ai adus la credință prin minunile Tale, bucură-te! Îți cântăm și noi cei ce ne bucurăm de tămăduiri, bucură-te,
te strigăm ție așteptând iertarea păcatelor. Bucură-te ceea ce ai bucurat în numele neamului creștinesc, bucură-te, dar făcut creștinilor de Mântuitorul Hristos. Bucură-te, Sfântul Spiritul, mare făcător de minuni. O prea dulce și cu tot lăudate, Părinte Spiridon, primind acest dar de acum fi mijlocitor către înduratul Dumnezeu, ca pentru Sfintele tale rugăciuni și asemenire de oameni, să ne dăruiască sănătate și iertare de păcate, ca și noi împreună cu tine, să-i cântăm în vecii vecilor. Aleluia! O prea bună și îndurate, lăudate, Părinte Spiridon, primind acest dar de acum fi mijlocitor către înduratul Dumnezeu, ca pentru Sfintele tale rugăciuni și asemenire de oameni, să ne dăruiască sănătate și iertare de păcate, ca și noi împreună cu tine să-i cântăm în vecii vecilor. Aleluia! O prea bună și cu tot lăudate, Părinte Spiridon, primind acest dar de acum fi mijlocitor către înduratul Dumnezeu, ca pentru Sfintele tale rugăciuni și asemenire de oameni să ne dăruiască sănătate și iertare de păcate, ca și noi împreună cu tine să-i cântăm în vecii vecilor. Aleluia! Mulțimea credincioșilor, cunoscând minunile tale, prin care ai rușinat pornile ereticilor cea fără de judecată asupra credinței noastre, cu miliță de laudă, cântând așa: bucură-te, ierarh al Mântuitorului Hristos, bucură-te, scăparea celor care îndrăjduiesc pentru tine, bucură-te, îndreptător al credinței, bucură-te, ajutător al celor necăjiți, bucură-te, învățător al dogmelor creștinești, bucură-te, făclie ce luminezi vecii din întunericul păcatului, bucură-te, ceea ce îndrepți mintea păgânilor, bucură-te, ceea ce lucrează strălucirea credinței, bucură-te, ceea ce ești purtător de biruință, bucură-te, ceea ce ești zvănit cu îndrăsneală pe cei potrivnici, bucură-te, ceea ce îndrepți cu gândeți pe cei care au greșit, bucură-te, ceea ce dovedești adevărul prin fapte minunate, bucură-te, Sfinte Ierarh Spiridon, mare făcător de minuni, apărătorului credinței drept slăvitoare, Părintelui nostru Spiridon, Arhiereului Hristos să-i aduce mulțumire din inimă noi, care prin înțelegere lui învățături ne-am luminat credința să-i cântăm cu toții. Bucură-te, Sfinte Ierarh Spiridon, mare făcător de minuni. Doamne Iisuse Hristoase, Dumnezeu nostru, îndelung răbdătorul și mult milostive, ceea ce cu negreita ta purtare de grijă pe credinciosul slujitor, Părintele nostru Spiridon, l-ai chemat de la turma necuvântătoarelor și ai binevoitat face păstor, episcop al Bisericii Oilor tale celor cuvântătoare, ca să arăți cu puterea ta să te săvârșești într-o neputință, păstorește-ne pe noi, ne rugăm ție cu toiagul puterii tale dumnezeiești, la poșune purtătoare de viață și nu lăsa să umblăm cu voia noastră, ni să alunecăm în prăpastă chersării ca niște oi fără de păstori și izbăvindu-ne de toată dorința necuvincioasă, de toată fapta cea rea, dăruiește-ne ca să urmăm ție credință, păstorul cel bun al sufletelor noastre, ca trăind după voia ta cea sfântă chim nerădăcit și lăudând în cântări duhovnicești, pomenirea Sfântului tău Ierarh Spiridon, făcător de minuni, să ne învrednicim pentru rugăciunile lui de parte celor mântuiți în ceruri, să binecuvântăm